numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duhamin, și părtașul obiceiurilor și următor scaunilor apostolilor fiind, lucrarea ei aflată de Dumnezeu însuflate, spre suirea privirii la cele înalte, pentru aceasta cuvântul adevărului drept învățând și cu credința răbdând până la moarte, sfințite mucenici elefterie, roagă de lui Hristos Dumnezeu să mântiască sufletele noastre. Ca pe o podoabă a preoților și îndemnător al purtătorilor de chinuri, toți pe tine te cinstim și te rugăm, Sfinte Mucenice Elefterie, pe cei ce prăznuiesc cu dragoste pomenirea ta, din multe feluri de nevoie eliberează, rugându-te lui Dumnezeu neîncetat, pentru noi toți care îți cântăm, bucură-te, Sfinte Mucenice Elefterie, mare făcător de minuni! Văzându-te pe tine, Sfințite Mucenice Elefterie, frumusețea arhereilor și podaba purtătorilor de nevoință, mare apărător al Bisericii Hristos, și ale adevărurilor credinței ne-am adunat astăzi în Sfântă Biserica Ta, ca după cuvință să te lăudăm zicând, bucură-te păstorul neînfricat al turmelui Hristos, bucură-te luminător nespus al dreptei credințe, bucură-te putere și întărirea creștinilor, bucură-te cel însuflat de Duhul Sfânt, bucură-te pierzător al celor fără de lege, bucură cel ce pe mulți ai adus la închinare către Dumnezeu cel întreimest slăvit! bucură-te graia al Dumnezeștilor cuvinte, bucură-te alaută cerească, bucură bine bună mireasma cre creștinătății, bucură-te dar dat nou de Dumnezeu, bucură-te chip al preoțirii celei adevărate, bucură apostol al dreptei credințe, bucură-te Sfinte Mucenice Elefterie, mare făcător de minuni auzit, am sfântie, Sfinte Elefterie, chinurile ce le a îndurat pentru mărturisirea lui Hristos în lume și ne minunăm de tăria ce ai arătat într-un ele. Dar, cunoscând că ți-a fost dat ție de sus, se cuvine să cuvine să-i cântăm lui Dumnezeu împreună cântarea Aleluia. Auzind, Adrian, împăratul de minunile pe care tu le făceai și cu multe. Oi, aduna în statul lui Hristos, voind să te întoarcă de la dreapta credință, a poruncit să fie adus în fața lui. Dar tu l-ai întâmpinat cu neînfricată tărie, mărturisind cum se cuvine pe Hristos cel Nemuritor și stăpâna toate. El însă, mânuindu-se foarte de puterea ta, a dat pe tine pradă multor chinuri pentru care îți cântăm. Bucură-te cel ce ai fost întins pe un pat de aramă înroșit în foc. bucură -te ca apoi ai fost așezat pe un grătar încins. bucură de cel ce într-un vas fierbinte ai fost aruncat. bucură de cel ce în chinurile tale într-una te rugai lui Hristos. bucură de cel ce... În ele ai primit dar de nevătămare, bucură-te cel ce din toate aceste nevoințe te-a fără ieșit, bucură-te înfricoșată vederea îngerilor, bucură-te tare nevoitor în chinuri, bucură-te trup sfințit în chinurile muceniciei. Bucură-te că prin ele te-ai făcut plăcut lui Hristos, Mântuitorul tău și al nostru al tuturor. Bucură-te rugător către Dumnezeu pentru turma lui. Bucură-te al nostru neadormit păzitor. Bucură-te sfinte mucenice, elefterie, mare făcător de minuni. Lui Hristos l-ai adus, Părinte, turme de credincioși, ca un păstor plin de zel, iar Sfânta ta, Maică, văzând trupul tău sfințit într-o mucenicie, Căzut la pământ și voind, al săruta de sabia călăului a fost ucisă. Acum cântarea fiului, alături de cea mai sale, se înalță într-un miros de bună mireasmă duhovnicească, la tronul slavei, într-un plăcută rostire ale lui. Arhanghelii cu îngerii se minunează, Părinte, de credința ta cea mare. Apostolii cu prorocii văd în tine și în sfânta ta, Maică Antimea, pe cetea apostoliei lor creștinii la oaltă spre tine și îndreaptă nădejdiile lor glăsuind. Bucură-te cel ce încă de pe pământ ai fost înger în trup, bucură-te cel ce acum locuiești cu îngerii, bucură-te cel ce de la Maica ta ai sub învățătura apostolilor. Bucură-te cel ce ai supus împărăția demonilor, bucură-te cel ce pus fiind într-un cazan cu fierbinte amestecătură focul ai stins, bucură-te cel ce legat fiind de un car și tras de cai sălbatici, de îngeri ai fost slobozit, bucură-te cel ce pe... Coremon, eparhul pentru Hristos l-ai câștigat, bucură-te cel ce de Duhul Sfânt fii purtat în munți te-ai sălășluit după ce de la chinuri nevătămate ai scăpat, bucură-te cel ce fiarele sălbatice cu Dumnezești cuvinte la ascultare le-ai adus, bucură-te cel ce faci minuni de tămăduiri, bucură-te că prin rugăciunile tale de nevoi pe mulți îi eliberezi, bucură-te grabnic ajutor al celor necăjiți, bucură-te mucenice Elefterie mare, făcător de minuni. Resul, prin cuvintele tale, înfruntându-l, Sfinte Elefterie, cu pătimirea ta pe urzitorul minciunii, l-ai omorât și cu puterea celui de sus, punându-l sub tale, ai ridicat împotriva lui pentru noi, cei ce cădem la a ta mijlocire, semne de biruință cântându-lui Dumnezeu, aleluia. Ca unul ce porți numele Dumnezeu, este eliberări, sfinte, bărbătește, ai învățat dreapta credință, fiind nouă pilduitor în toate, iar povețele tale urmărindu-le ne face să dobândim ale tale binefaceri pentru care îți cântăm. Bucură-te că prin rugăciunile tale ne faci părtaș Harului Dumnezeesc. Bucură-te eliberarea noastră de cursele cele veșnice și viclene. Bucură-te slobozire de asuprirea demonilor, bucură-te ridicare spre cele de sus, bucură-te tămăduitor al rănilor trupești și sufletești, bucură izvor de mirul învățăturii, bucură-te necurmată rugăciune către Dumnezeu, bucură-te aducător de pace și de liniște în, căm, în căminele cele bântuite de duhuri rele, bucură căruță încărcată de darurile duhovnicești, bucură-te mângâierea celor întristați, bucură-te izbăvirea celor robiți, Bucură-te, Sfinte Mucenice Elefterie, mare făcător de minuni, cu ploile darurilor tale, adapă-ne pe noi, pe cei ce, ce cinstim pe tine cu credință, Sfinte Mucenice Elefterie, și să vârșim pomenirea ta cu dragoste, doxologia ducând împreună cu tine lui Dumnezeu, aleluia. Cu adevărat locuiești în lumina cea neînserată, făcându-te lumină mai strălucitoare decât soarele, iar cei ce se apropie acum cu de tine se simt și ei își luminați de strălucirile cele înalte și într-o nevlavie prea îți cântă unele ca acestea. Bucură-te trup mucenicit, bucură-te locaș al Duhului Sfânt, bucură-te smerenie prea înaltă, bucură-te podoaba cerului, bucură-te lauda liricului, bucură-te Trimbița adevărului, bucură-te izvor de sfințenie, bucură-te sabia Duhului Sfânt, bucură-te propovăduitor al Sfintei Trei, bucură-te că în toată viața numai frumusețea lui Dumnezeu căutai, bucură-te că nu te-ai înspământat fierbânțeala pornirii fiarelor sălbatice, bucură-te Sfinte Mucenice Eleftenie, mare făcător de minuni. Din lumina pătimirii tale ai înflorit ca un pom frumos, podaba mucenicilor, iar acum te arăți nouă a raiului, trimițând pe pământ dumnezească bună mirosire, pe, care noi o înălțăm celui prea înalt cântând cu tine aleluia, făcându-te gura lui Dumnezeu pentru a răpi din gura vrășmașului pe credincioși și cei cu cugetisteți, I-ai arătat pe aceștia moștenitor al darului celui de sus, iar ei, într-un izbăvirea lor, cântare ca aceasta ți Bucură-te, scuturător al lanțurilor satanii, bucură-te, surpător al eresurilor, bucură-te, libertate prea fericită, bucură-te, dătător al darului cel dumnezeiesc, bucură-te, îndrumător spre cele de sus, bucură-te, pierzător al demonilor, bucură-te, învățător al înfrânării, bucură-te, vasul luminii, bucură-te, pârghe a izbăvirii, bucură punte spre Ierusalimul Ceresc, bucură-te, altceva nu știm să grăim decât bucură-te, bucură-te, stea vieții celei duhovnicești, Bucură-te, Sfinte Mucenice Elefterie, mare făcător de minuni! Minune dumnezeiască, te-ai arătat fericite celor ce aleargă la biserica ta de Dumnezeu purtătorle, căci de multe feluri de întristări și de asupriri, ei scăpa pe cei ce după Dumnezeu spre tine au năzuit cu credință, rostind cu buze de tine, aleluia! Ca cel ce ai îndrăzneală către Hristos, Sfinte Elefterie, căci turma lui opăzești de lupii văzuți și nevăzuți, și nu te întorci de la cei ce scapă sub acoperământul sfințeniei tale. de ne mâine de ajutor și nouă celor învăluiți de păcate spre a te cinsti cu acestea. Bucură-te, elefterie prea lăudate, bucură-te, cârmăitorule prea bune, bucură-te, floarea cea aleasă a ogorului duhovnicesc, bucură-te, ierarhul Domnului, bucură-te, slujitorului Dumnezeu cu arhanghelii, bucură-te că pe cei ce se roagă ției bucuri cu cele de sus, bucură te față prea luminoasă a sfințeniei, bucură de risipitor de furtuni, bucură te polată a darurilor cerești, bucură de curățitor al sufletelor pioase, bucură te doctorul sufletelor și al trupurilor, bucură te sfinte mucenice electerie, mare făcător de minuni. Uitându-te la viața aceasta tornică, prea lăudate, cu adevărat ai răstignit lumii și cu aurul curățit prin foc, așa te-ai curățit și tu prin chinurile patimii, pătimirilor tale, spre a rosti apoi într-un desăvârșită sfințenie lui Dumnezeu, aleluia. De împrejurările demonilor, îi pe oameni sfinte curgăciunile tale și de asuprirea cea amară, îi scapi pe toți cu alergarea ta către izvorul bucuriei, pentru a-i adăpa din belșuc ca să Cantul mulțumită să-ți cânte ție, bucură-te elefterie, bucură-te prea sfințite, bucură prea fericite, bucură-te îndreptarea celor rătăciți, bucură-te izbăvitorul celor întristați, bucură-te rușinarea demonilor, bucură-te că prin tine dobândim ușurarea, bucură-te slujitor al harului, bucură-te cel ce înneci duhurile viclene în marea cea de foc, bucură-te că legi gura celor ce oneltesc rele, bucură-te că dai putere celor osteniți, bucură-te că îmblânzești. Sfat, sfătuirea ce are a bucură de mucenice lefterie mare făcător de minuni. Nu pricepem de unde vom începe a-ți aduce laudă la prea sfințite. Ce cântare îți vom cânta sau cu ce cununte vom încununa? Că de ne vom aduce aminte de pătimirile tale ne cutremurăm, iar de vorbirea cu fiarele sălbatice ne minunăm. De aceea împreună să slăvim puterea celui preanalt ce a vădită lumii prin tine cu cântarea Aleluia cu sângele tău cel curs pentru dragostea lui Hristos, spală și întinăcinea păcatelor noastre și cu mulțimea minunilor schimbă cugetele celor ce pândesc sufletele noastre într un răutate, ca într un liniște și de plină desfătare a slavei celei de sus să ne îndreptăm către tine zicând, bucură-te cel ce alungi nelegiuirea, bucură-te pământul roditor, de dreptate, bucură-te mărgăritarul Domnului, bucură-te strajă împotriva relelor uneltiri, bucură-te povățuitor de Dumnezeu înțelepțit al poporului, bucură-te rază de bucurie, bucură-te lumina Sfintei Măriri, bucură-te gând de întărirea celor necăjiți, bucură dar ceresc biruitor al săgeților vicleanului, bucură-te mare apărător al celor ce cheamă numele tău într-un ajutor. Bucură-te al săracilor miluitor, bucură-te al văduvelor sprijinitor, bucură-te, Sfinte Mucenicii Elefterie, mare făcător de minuni. Numele tău mai mult decât oricare dintre Sfinți s-a făcut nouă mânghiere, prea fericite Sfinte Elefterie, că cel însuși ne vorbește de la sine de eliberarea noastră din nevoi, iar aflarea de bunătăți într-un pomenire a lui ne îndeamnă a cânta lui Dumnezeu, Aleluia. Cobosiți de valurile cele rele ce vin asupra noastră și ne ne lupta cu ele fără ajutorul tău prea fericite, neavând pocăință de plină pentru păcatele noastre cele multe, cădem cu tine la milostivirea lui Dumnezeu și te rugăm să ne izbăvești de apururea cu rugăciunile tale către Domnul și așa întăriți într-un dragoste aceea către ziditorul nostru, să lăudăm isprăvile tale, zicând, bucură-te zid de scăpare, bucură-te turn de ocrotire, bucură-te pavăză prea tare, bucură-te coiful mântuirii, bucură-te ajutor neobosit, bucură-te mucenice prea folositorile, bucură-te surpătorul mândriei celor potrivnici, bucură-te sulița puterii celui de sus, bucură-te muntele de biruință a credinței lui Hristos, bucură cetate păzitoare a dreptății dumnezeiești, bucură-te, scară conducătoare spre cera celor smeriți, bucură Sfinte Mucenice Lefterie, mare făcător de minuni, tu ești păstorul meu, meu cel mare, sfinte al turmei lui Hristos, pe care, ducându-o la pășunea cea duhovnicească, o adapt din izvorul raiului, ca într-un desfătare vederilor celor prea înalte să laude pe Dumnezeu zicând Aleluia. Ca un luceafăr ai strălucit în ținicul iliricului, întunericul înșelăciunii gonind și săvârșind pururea tămăduiri, prin tine Dumnezeu s-a preamărit, pentru care auzi de la noi acum acestea. Bucură-te prin care biserica s-a întărit, bucură-te prin care templele idolești s-au prăbușit, bucură-te cel ce vrăjile le-ai spulverat, bucură-te cel ce credința lui Hristos luminat ai sădit, bucură-te cel prin a cărui propovădire lumea s-a mântuit, bucură-te cel ce cu prețul vieții pe Hristos l-ai măiturisit, bucură-te cel ce în... Ceruri vorbește acum cu îngerii, bucură-te cel ce vezi pururea fața lui Dumnezeu. Bucură-te că vrei cu fericirea ta să ne fericești și pe noi. Bucură-te ajutătorul celor osteniți. bucură cel ce glăsuiești lui Dumnezeu dintr-un sfințenia ta. Bucură-te strașă neadormită a tuturor creștinilor. Bucură-te sfinte mucenice lefterie, mare făcător de minuni. Propovăduitor al dreptei credințe fiind și lucrător cu dar de plin în via Domnului te-ai mărturisi pe tine, slugă bună și credincioasă. De aceea, chemat acum la dreapta, Părintelui Ceresc, ne ajuți să-L slăvi împreună cum se cuvine cu cântarea Aleluia. Cânți acum în ceruri, ca mai înainte cu oamenii, veselindu-te fericit de cântarea ce a întrăit Sfânta lui Dumnezeu, pe care roagă-L pentru cei ce te cinstesc pe tine cu acestea. Bucură-te, locuitor al cerului, bucură-te, luminător al celor de pe pământ, bucură-te, sprijinitor al celor împovărați, bucură-te, fierbinte, mișlocitor către Dumnezeu, bucură-te, văzător al slavei cerești, bucură-te, izvor de mânghiere, bucură-te, toiag înfrunzit al bunelor nădejdii, bucură-te, liniștea sufletelor bântuite de duhurile rele, bucură-te, spor munci, muncii cinstite, bucură-te, mustrător al, al bogaților nemiloși, bucură-te, cel ce nu te întorci de la nevoile pământenilor, bucură-te, tămăduitor al rănilor sufletești trupești, bucură-te, Sfinte Mucenice Elefterie, Mare Făcător de Minuni. Oprea Sfinte Elefterie, căpetenia Sfinților Mucenici, primește de la noi aceste laude, pe care din tot sufletul le aducem ție, în Sfântă Biserica ta, și căzând către tine cu umilință, nădăjdim să te rogi lui Dumnezeu purura pentru noi cei ce cântăm aleluia. Oprea Sfinte Elefterie, căpetenia Sfinților Mucenici, primește de la noi aceste laude, pe care din tot sufletul le aducem ție în Sfântă Biserica ta și căzând către tine cu umilință, nădăjdim să te rogi lui Dumnezeu pururea pentru noi cei ce cântăm Aleluia. O preasfinte elefterie, căpetenia sfinților mâncenici, primește de la noi aceste laude pe care din tot sufletul le aducem ție în sfântă biserica ta și căzând către tine cu umilință nădăjdim să te rogi lui Dumnezeu pururea pentru noi, cei ce cântăm aleluia. Văzându-te pe tine, Sfinte Mucenice Elefterie, frumuseții arhiereilor și podoapa purtătorilor de nevoință, mare apărător al Bisericii lui Hristos și al adevărurilor credinței, ne-am adunat astăzi în Sfânta Biserica ta ca după cuvință să te lăudăm zicând... Bucură-te, păstorul neînfricat al turmei lui Hristos! Bucură-te, luminător nespus al dreptei credințe! Bucură-te, putere și întărirea creștinilor! Bucură-te cel însuflat de Duhul Sfânt, bucură-te pierzător al celor fără de lege, bucură-te cel ce pe mulți i a adus la închinarea către Dumnezeu cel întreime slăvit, bucură-te grai al dumnezeștilor cuvinte, bucură-te alaută cerească, bucură-te bine mireasma creștinătății, bucură-te dar dat nou de Dumnezeu, bucură-te chip al preoției celei adevărate, Bucură-te, apostol al dreptei credințe, bucură-te, sfinte mucenice lefterie, mare făcător de minuni, ca pe o podoaba preoților și îndemnător al purtătorilor de chinuri, toți pe tine te cinstim și te rugăm. Sfinte mucenice lefterie, pe cei ce prăznesc cu dragoste pomenirea ta, din multe feluri de nevoie liberează rugându-te lui Dumnezeu neîncetat pentru noi toți care îți cântăm. Bucură-te, sfinte mucenice lefterie, mare făcător de minuni. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor, amin.